People Okay. change, so we go to a better way of organizing things. Yeah. No, no, be careful with that behaviour. It might be doing the divine will. Right, I'm recording. In the name of the Father, and the Son, În and the Holy numele Tatălui Spirit. și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. And we always begin the same way. Jesus, we give you the little pebble of our will in exchange for the gift of living in your divine will. Începem mereu în același fel. Iisuse, îți dăruim mica pietricica voinței noastre în schimbul darului de a trăi în voința ta divină. Though we should always begin with Jesus wants to pray, so we're praying with Jesus. Și ca de fiecare dată, Isus vrea să se roage. Noi ne vom ruga cu Isus. And then we have to fuse ourselves. So, Jesus, we fuse ourselves into your divine will. Apoi trebuie să ne contopim. Isuse, ne contopim în voința ta divină. And we fuse into your will every act that we've done today and every act that we will do. Contopim în voința ta divină fiecare act pe care l-am făcut astăzi și fiecare act pe care îl vom face. Lord Jesus, we abandon ourselves to your divine will. Isuse, ne abandonăm voinței tale divine. And Lord Jesus, we resign ourselves to your will. Doamne Iisuse, ne resemnăm voinței tale divine. Can you do the Our Father, please? Yes. Thank you. Și acum vom spune rugăciunea Tatălui nostru. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Our Lady, Queen of the Divine, will pray for us. Doamna noastră, Regina voinței divine, roagă-te pentru noi. Saint Joseph, pray for us. Sfinte Iosife, roagă-te pentru noi. Saint Hannibal Francia, pray for us. Sfinte Hannibal de Francia, roagă-te pentru noi. And Servant of God, Louisa Picaretta, pray for us. Servitoarea lui Dumnezeu, Luisa Picareta, roagă-te pentru noi. In the name of the Father, and the Son, and the În Holy numele Spirit. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Jesus wants to speak, so we're going to speak with Jesus. Isus vrea să vorbim, noi vom vorbi cu Isus. Jesus wants to listen, so we will listen with Jesus. Isus vrea să asculte, noi vom asculta cu Isus. Let me very briefly explain something. Să explic ceva foarte scurt. The reason we have to do these prescribed prayers at the beginning Motivul pentru care trebuie să facem aceste rugăciuni pe care le-am descris la început is because the divine will was supposed to be the prime act in everything mankind did. O facem asta pentru că voința divină ar trebui să fie actul prim în fiecare act pe care îl face omenirea. So that the divine will was supposed to fully reign in the human soul. Așa încât voința divină să domnească în întregime în sufletul uman. And the human will would be fully cooperating with the divine will. Iar voința umană să coopereze la modul deplin cu voința divină. But the human will would be at rest. Așa încât voința umană să stea la odihnă. So each of the prayers we make has a different dynamic. Fiecare rugăciune pe care o facem are o dinamică diferită. The first prayer causes the soul to flow in the divine will and the divine will to flow in the soul. Prima are scopul ca sufletul să curgă în voința divină, iar voința divină să curgă în suflet. The second prayer fuses the soul into God's eternal mode. A doua rugăciune contopește sufletul în modul etern al lui Dumnezeu. And Jesus tells Louisa that not to do any act without first fusing it into the eternal mode.
Iar Isus îi spune lui Izei să nu facă niciun act fără ca mai întâi să se contopească în modul etern, în actul etern. The act of abandonment is the act most pleasing to God, and it enables us to, or helps us to forget ourselves. Actul de abandon este cel mai plăcut lui Dumnezeu și ne ajută și ne permite să uităm de noi înșine. Now, when we are focused on ourselves, that causes us to get worried, anxious, fearful, despairing. Când noi suntem concentrați pe noi înșine, asta face ca noi să fim îngrijorați, înfricoșați, anxioși, să fim disperați. The more we forget ourselves and are focused on God, the more peaceful, happy, and joyful and loving we become. Cu cât uităm mai mult de noi înșine și cu cât ne concentrăm mai mult pe Dumnezeu, cu atât mai mult noi vom deveni mai bucuroși, mai fericiți, mai în pace, mai în uniune cu Dumnezeu. The act of resignation has got multiple aspects to it. Actul de resemnare aduce cu el multe aspecte la care putem medita. It is the first step in the divine will. Este primul pas în voința divină. It causes the divine will and the human will to fuse like wax. Face ca voința umană și voința divină să se contopească una în alta precum ceara. It is medicine for a despairing soul. Este medicament pentru sufletele disperate. So it has, and there's more. It has multiple aspects to it. Și sunt încă mult mai multe aspecte care țin de el. So we have to repeat these prayers constantly. Deci noi trebuie să repetăm aceste rugăciuni în mod constant. The consequence is we fulfill within ourselves the prime purpose of creation. Consecința este că astfel noi împlinim în noi înșine scopul prim al creației. Because one of the prime purpose of creation was for the divine will to flow in everything. Pentru că unul din primele scopuri ale creației a fost ca voința divină să curgă în toate. So you fulfill the prime purpose of creation when you are flowing continuously in the divine will. Deci voi împliniți scopul prim al creației atunci când plutiți continuu în voința divină. So now let us look at the Immaculate Conception, which takes us back to the story of creation. Și acum să ne uităm la neprihănita zămislire care ne duce înapoi la istoria creației. Now, dear Monica, you've left your microphone on. Monica Popovici. Monica Popovici, ai microfonul deschis. L-ai dat deschis. Mulțumim. There we go. Your little clicking noises are being recorded for all eternity. Deci este înregistrează și este un act divin, deci este înregistrat pentru întreaga veșnicie. So, after God has created the universe and all creatures and mankind, man is put to the test and fails. După ce Dumnezeu a creat universul și toate creaturile, omul a fost pus la un test, iar omul a căzut acest test. And in Genesis 3:15, God speaks to the serpent. În Geneză, capitolul 3, versetul 15, Dumnezeu îi vorbește șarpelui. And this is what's known as the Proto-Evangelium. Aceasta este denumită, are și termenul de protoevanghelie. And this is God actually speaking to the devil. Este Dumnezeu care îi vorbește diavolului. I will make enemies of you and the woman. El spune,
dușmănie voi pune între tine și femeie, and your seed and her seed. între descendența ta și descendența ei. She shall crush your head, and while you strike at her heel. Ea îți va zdrobi capul, iar tu îi vei pândi călcâiul. Now, this is the first gospel, Aceasta este prima evanghelie and it is fulfilled in the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. și este împlinită în neprihănita zămislire a Sfintei Fecioare Maria. Approximately 4,000 years after Jesus speaks those words to the devil, La aproape 4.000 de ani după ce Iisus a spus aceste cuvinte diavolului, the Blessed Virgin Mary is conceived. Preasfânta Fecioară Maria este concepută. And Jesus teaches Louisa that in that period of time, every time a woman comes along who is, I don't know, famous, for want of a better word, Iisus îi spune Luisei că în această perioadă de timp mereu a apărut câte o femeie care a fost mai faimoasă, mai ieșea în evidență. Satan would take an interest in these women and test them to see if they were the ones who were going to crush his head. Deci de fiecare dată când apărea acest tip de femeie de-a lungul celor 4.000 de ani, Satan testa această femeie să vadă dacă ea este cea care a fost rânduită de Dumnezeu, care urma să-i zdrobească lui capul. But with Our Lady, he was confused because she was so ordinary. Dar cu doamna noastră, el a fost atât de confuz pentru că era atât de obișnuită. He was looking for somebody powerful, famous, a queen or a princess. Satan se uita după cineva faimos, puternic, o regină, o prințesă. But Our Lady was just a humble servant in the house of the Lord. Dar doamna noastră era o umilă servitoare în casa Domnului. He could not see that she was the most powerful person God had created. Și el nu a putut vedea că ea era cea mai puternică persoană pe care Dumnezeu a creat-o vreodată. He could not see that he had no dominion over this soul. El nu a putut vedea asta pentru că el nu avea niciun fel de stăpânire cât de mică asupra acestui suflet. Now, this is from Ephesians chapter 1, verses 3 to 5. Aceasta este din Efeseni, capitolul 1, versetul 3 și 4. Shall I read them out? Yeah? Yes, you can. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places, even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. He destined us in love to be his sons through Jesus Christ, according to the purpose of his will. Deci, Sfântul Pavel spune, binecuvântat este Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice binecuvântare spirituală în cele cerești, în Hristos, întrucât ne-a ales în El, mai înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și neprihăniți înaintea Lui. În iubire, El ne-a rânduit de mai înainte să fim fii, prin Iisus Hristos, după placul voinței sale. Now, what I'm going to say is a little bit risky. Ceea ce e scris e un pic riscant, But it applies to this scripture to a certain degree. dar se aplică
celor scrise în Sfânta Scriptură într-un grad destul de mare. You see, the scripture says we should be holy and blameless before Him. Sfânta Scriptură ne spune că noi trebuie să fim sfinți și fără pată înaintea Lui. And that we are destined to be sons. Și că suntem destinați să fim fii. This does not apply to our Blessed Mother. Acest lucru nu se aplică mamei noastre binecuvântate. Because our Blessed Mother is holy and blameless Pentru before că Him. mama noastră binecuvântată este sfântă și fără pată. Every other soul has to grow in holiness before God. Oricare alt suflet trebuie să crească în sfințenie înaintea lui Dumnezeu. They have to grow away from sin. Ei trebuie să crească și să meargă departe de păcat. Our Lady was the only one who had no sin and was therefore holy and blameless from the first moment of her existence. Doamna noastră este singura care a fost sfântă și fără pată din primul moment al existenței sale. Also, we are all sons and daughters. Noi, de asemenea, suntem cu toții fii și fiice. Our Lady is the only one who is mother. Doamna noastră este singura care este mamă. It also applies to Saint Joseph because he is father. Se aplică și Sfântului Iosif, pentru că el este tatăl. So both Our Lady and Saint Joseph have a very special dignity when it comes to their adoption as sons of God. Deci, Doamna noastră, Sfânta Fecioară Maria și Sfântul Iosif au o demnitate clară când este vorba ca noi să fim adoptați ca fii și fiice al lui Dumnezeu. So, for example, when Jesus is talking to Louisa, he calls her little daughter. De exemplu, când Isus vorbește cu Luisa, o denumește mică fiică. But when he's talking about the Blessed Virgin Mary, my mama. Iar când vorbește despre Sfânta Fecioară Maria, el spune mama mea. So there's a unique dignity granted to Our Lady. Deci este o demnitate unică care îi este acordată Doamnei noastre. Mary is blessed more than any other individual. Maria este binecuvântată mai mult decât oricare altă persoană. And we're going to have a look now at her Immaculate Conception. Iar acum ne vom uita puțin la neprihănita ei zămislire. December the 8th. Now, I'm briefly looking at 1928, but I will go back to the other one. Just Sorry? doing one sentence. I did not understand. Okay, so I gave you the reference for Yes. December the 8th. Oh, where is it? 1924. 1924, right? Yes. But I want to just pull out two sentences from Okay. December the 8th, 1928. Deci, prima referire va fi din... Tell me again the date, please. Volume 25, December the 8th, 1928. Look, it's December the 8th. You should know that. Yes, indeed. Deci, va fi din volumul 25, 8 decembrie 1925. Okay. This is from Jesus. This is Jesus speaking to Louisa. Isus îi spune Luizei: Today is the greatest feast astăzi este cea mai mare sărbătoare, because the divine will had life in the Queen of Heaven. pentru că voința divină are viață în Regina Cerului. It was
the feast of all feasts. A fost sărbătoarea tuturor sărbătorilor. It was the first kiss. A fost primul sărut. It was the first divine embrace that the creature gave to her creator by virtue of our fiat. A fost prima îmbrățișare divină pe care creatura a dat-o creatorului în virtutea fiatului divin, Which the sovereign little girl possessed. pe care mica fetiță suverană o poseda. The creature sitting at table with her creator. Creatura stând la masă cu creatorul ei. Now that's Jesus speaking about our Blessed Mother. Aici este Isus care vorbește despre mama noastră binecuvântată. But this is what he says about Louisa and about us. Și acum el vorbește despre Luiza și despre noi. Today also is your feast. Astăzi este și sărbătoarea tuturor sufletelor. In a special way because of the mission given to you by my divine will. Într-un mod special, datorită misiunii pe care ți-am încredințat-o în voința mea divină. Now, Jesus then gives Louisa an invitation. Deci, Isus îi dă Luizei o invitație. Come into the seas of the Immaculate Queen to enjoy her feast and yours. Vino în locul Reginei Imaculate pentru a te bucura de sărbătoarea ei și a noastră. So there are special graces associated with the feast of the Immaculate Conception. Deci există o bucurie asociată sărbătorii Neprihănitei Zămisliri. Especially the oh, I've lost my train of thought. Never mind. Okay. The last line from here. This feast could be called the conception of the divine will in the sovereign Queen of Heaven. Această sărbătoare poate fi denumită zămislirea voinței divine în Regina Suverană a Cerului. So that is from volume 25. Aceasta este în volumul 25. Now we go to volume 17. Acum mergem la volumul 17. Again, the Feast of the Immaculate Conception, December the 8th, 1924. Din nou, sărbătoarea Neprihănitei Zămisliri, 8 decembrie 1924. Now, notice the distinction between the two entries. Să facem o distinție dintre cele două fragmente. Again, in volume 25, Jesus says the first writings are him laying the foundation. Sorry? The first 24 volumes are where Jesus lays the foundation. În primele 24 de volume să ne amintim că Isus pune bazele învățăturilor. Volume 25 onwards is where Jesus builds the kingdom. Iar începând cu volumul 25, Isus începe să construiască împărăția. And in fact, in volume 25, he talks about the feast of Christ the King and then the feast of the Immaculate Conception. De fapt, în volumul 25 se vorbește despre sărbătoarea Hristos Rege și sărbătoarea Neprihănitei Zămisliri. So two important feasts in the history of the church. Două sărbători importante în istoria bisericii. And the dogma of the Immaculate Conception is a new dogma, Dogma Neprihănitei Zămisliri este o dogmă nouă, and the feast of Christ the King is a new feast. iar sărbătoarea Hristos Rege este de asemenea o sărbătoare nouă Or relatively new. sau relativ nouă. Now, in volume 17, when Jesus is gathering the materials, he teaches about Our Lady's conception. În volumul 17, unde Isus adună materialele pentru construcția împărăției, el ne învață despre concepția, despre zămislirea Fecioarei Maria. Now, what's beautiful about this is Louisa learns something very new.
Ceea ce e frumos aici este că Luiza învață un lucru nou. Because she says, my celestial mama had no test in her conception. Pentru că ea spune, mama mea cerească n-a avut niciun test în zămislirea ei. And she says that everything was favorable to our Blessed Mother. Și mai spune, totul i-a fost favorabil mamei noastre binecuvântate. And she comments that even the angels in heaven faced the test, as did Adam and Eve. Ea continuă, însuși îngerii din ceruri au trebuit să treacă un test. Și la fel și Adam și Eva. But then Jesus corrects her. Dar apoi Isus o corectează. No, he says, no one can be acceptable to me without the test. Iisus îi spune, nimeni nu poate să fie acceptabil pentru mine dacă nu trece testul. If there had been no test, mother would have been a slave, not free. Dacă mama cerească nu ar fi trecut niciun test, ea ar fi fost o sclavă, nu o femeie liberă. My mama had her first test from the very first instant of her conception. El spune, mama mea a avut primul ei test din primul moment al zămislirii ei. As soon as she had her first act of reason, Imediat ce ea a avut primul act de rațiune, she knew her human will on one hand and the divine will on the other hand, and was free to adhere to one of the two wills. ea a știut că are într-o mână voința ei umană, iar în cealaltă voința divină, și a fost liberă să fie fidelă uneia dintre cele două voințe. Now don't forget, this is the moment of her conception. Să nu uităm, acesta este momentul în care ea a fost zămislită. Without losing one instant, knowing the whole extent of the sacrifice she was making, she gave us her will. Iisus continuă să spună, fără să se piardă niciun moment, fiind conștientă de mărimea sacrificiului pe care îl face, ea ne-a dat voința ei. Without wanting to know it ever again, and we gave her ours as gift. Fără a mai voi să știe vreodată de ea, noi i-am dat-o pe a noastră ca dar. And in this exchange of donation of wills on both sides, all the qualities, the beauties, and the prodigies. Shall I finish the sentence? Yes, you can, because I have You have this paragraph is translated. The immense seas of grace poured into the Immaculate Conception of the most privileged of all creatures. Iar în acest schimb de voințe din partea ambelor părți, toate calitățile, frumusețile, minunile, imensele mări de har au fost revărsate în zămislirea ei neprihănită, a celei mai privilegiate dintre toate creaturile. So Mary faced the test from the moment of her creation, just like the angels. Maria a avut parte de test exact în momentul zămislirii ei, exact ca și îngerii. When the angels were tested, 1/3 failed the test and fell. Când îngerii au fost testați, o treime au picat testul și au căzut. 2/3 of the angels entered into glory. 2/3 dintre îngeri au intrat în glorie. The angels that fell can never be redeemed. Îngerii căzuți nu pot fi niciodată răscumpărați, salvați. The angels that entered into glory can never fall. Îngerii care au intrat în glorie nu pot cădea niciodată. This is because they are pure spirit
And once they have made that decision, it is fixed for eternity. Și asta pentru că ele sunt that is because they are. Once they have made the decision, it is fixed for eternity. No, this I understood, but the first part of the sentence. Oh, I've forgotten. Ok. Deci, îngerii, aceste lucruri nu se pot schimba pentru că odată ce îngerii au luat o decizie, aceasta rămâne neschimbată pentru veșnicie. With Mary, it is different. Cu Maria este diferit. Mary faces constant tests. Maria a avut de trecut în mod constant teste. So the angels had one test, and some passed it, some failed it. Îngerii au avut parte de un singur test, unii l-au trecut, unii au picat testul, Mary faces many tests, dar Maria a trebuit să treacă extrem de multe teste, which lasted her whole life. care au durat de-a lungul întregii ei vieți. The more tests that a soul has, the greater the sanctity that God can raise it to. Cu cât un suflet trece mai multe teste, cu atât mai mare este sfințenia la care îl ridică Dumnezeu. You all face tests all the time. Voi toți aveți de-a face, voi toți trebuie să treceți teste mereu, aveți de-a face cu ele. In every test, we give God our fiat, and we abandon ourselves to the divine will. În fiecare test ar trebui să-i dăm Domnului nostru fiatul nostru și să ne abandonăm voinței sale. And God will lead us through the test. Iar Dumnezeu ne va conduce prin acel test. And the divine will can grow in us as a result. Și voința divină crește în noi ca rezultat. The next paragraph. It is always the will that I am used to testing. All sacrifices, even death without the will, would nauseate me and would attract not even a glance of mine. Iisus continuă să spună, întotdeauna voința este aceea pe care o testez. Toate sacrificiile, chiar și moartea, fără voință, îmi produc greață și nu primesc nici măcar o privire de la mine. But do you know the greatest prodigy was, which we operated in this creature so holy, as well as the greatest heroism of this creature so beautiful, which no one will ever be able to equal? Dar vrei să știi care a fost cea mai mare minune pe care am săvârșit-o în această creatură atât de sfântă, precum și cel mai mare eroism al acestei creaturi atât de frumoase, încât nimeni niciodată nu va putea să egaleze? She began her life with our will, she continued it, and she completed it. Ea și-a început viața ei în voința noastră și a continuat-o în același fel și a terminat-o la fel. She was raised so high that what God is by nature, she becomes by grace. A fost ridicată atât de sus încât ceea ce Dumnezeu este prin natura sa, ea a devenit la fel prin har. So the divine will becomes the most important thing in Our Lady's life. Deci voința divină a fost cel mai important lucru în viața Doamnei noastre. She begins her life in the divine will, she continues it, and she completes it in the divine will. Ea și-a început viața în voința divină și a trăit viața în voința divină și a terminat viața tot în voința divină. Now Jesus is teaching this for your benefit. Iisus ne învață aceste lucruri pentru beneficiul nostru, So that we can turn to our Blessed Mother and Noi- she will guide us through the tests that we face.
noi ne putem întoarce către Doamna noastră, Mama noastră binecuvântată, iar ea ne va conduce prin testele noastre. You will all have to go through many testing times. Voi toți va trebui să treceți prin multe teste de-a lungul timpului. You should never despair when you go through a testing time. Niciodată nu trebuie să disperați atunci când treceți printr-un timp de testare. You have to abandon yourself and resign yourself to the divine will. Trebuie să vă abandonați și să vă resemnați voinței divine. When times are good, that is when you have food for the journey. Când timpurile sunt bune, acelea sunt momentele când aveți hrană pentru călătoria voastră. When times get difficult and trying, it is then that you draw on the rich nourishment that you've been taking. Atunci când vremurile sunt grele și uscate, sunt de fapt momentele când voi vă trageți sevă și hrană pentru călătoria pe care urmează să o faceți. It is always the will that Jesus is used to testing. Întotdeauna voința este aceea pe care Iisus o testează. So if you live your life completely abandoned to the divine will, the tests will become easier. Dacă voi vă trăiți viața complet abandonați voinței divine, testele vor deveni ușoare. Especially if you are more deeply abandoned to the divine will. Și mai ales dacă sunteți abandonați din ce în ce mai profund voinței divine. Because the more abandoned we are, the better we are better disposed towards the tests. Pentru că cu cât suntem mai abandonați, cu atât mai dispuși suntem să trecem testul. When a soul is not abandoned, they will complain and groan when it comes to the tests. Când un suflet nu este abandonat, el se plânge și se vaită când vine vremea testului. When a soul is abandoned to the divine will, they give thanks when they face the tests. Când un suflet este abandonat voinței divine, el aduce mulțumire atunci când vine vremea testului. I was listening to the testimony of a Dutch missionary in a concentration camp today. Am ascultat mărturia unei femei misionare din Olanda care a fost într-un lagăr de concentrare nazist. The place where they were being held, she and her sister, was filled with fleas. Locul în care ea și sora ei erau cazate era plin de muște And they couldn't sleep. și nu puteau dormi. So they turned to the Word of God and they found Paul telling them to give thanks in all circumstances. Ei s-au întors la cuvântul lui Dumnezeu și au încercat să găsească un pasaj care să le spună ceva și l-au găsit pe acela în care este scris să aducă mulțumirea lui Dumnezeu în orice circunstanță. Because this is the will of God for you. Pentru că aceasta este voia lui Dumnezeu pentru voi. So these two young ladies started giving thanks to God for where they were in the concentration camp. Aceste două tinere femei și-au început parcursul pentru locul în care erau în lagărul de concentrare. They even learned to give thanks for the fleas. Și au învățat chiar să aducă mulțumire și pentru muște. And as a result, they would do Bible studies and prayer times in this shack within the concentration camp. Prin urmare, au început să facă studiu biblic și perioadă de rugăciune într-o baracă în acel lagăr de concentrare. And what they found out was that the prison guards wanted to stop the Bible studies and the prayer times. Au aflat că gardienii vroiau să oprească
studiul biblic și timp și rugăciunea. But they would not go in to the shack because of the fleas. Dar nu puteau să intre în acea baracă datorită numărului enorm de muște. So the fleas enabled the women to continue with their Bible studies and prayer meetings. Așa încât, iată că acele muște le-au permis femeilor să continue cu studiul biblic și cu rugăciune. So, although the situation seemed dreadful, it brought about a great victory. Deși situația părea fără ieșire, în realitate a fost o mare victorie. And Jesus gave them a test, they gave thanks, and they went through the test. Iisus le-a trimis un test, ele au mulțumit, prin urmare au trecut testul. Now, you've all got things in your life that are testing. Voi toți aveți în viețile voastre lucruri, teste de trecut. So, we go to our Blessed Mother Mergem la mama noastră binecuvântată and we ask Our Lady to guide us in all of the tests that we face. și să o rugăm să ne ghideze în toate fețele cu care ne confruntăm. Now, let me pause to see if there is anyone who wishes to ask a question or discuss any of the points raised. Fac o pauză să întreb dacă există vreo întrebare sau dacă există vreun punct care vrea să fie clarificat, ridicat. All is quiet. Maybe it's a good sign, I hope. So, I'm going to go through a little bit of the dogma of the Immaculate Conception. Acum o să intru puțin în dogma neprihănitei zămislirii. This was written in 1854 by Pope Pius IX. A fost proclamată în 1884 de Papa Pius al IX-lea. It's written 11 years before Louisa was born. A fost proclamată cu 9 ani înainte de nașterea lui Luizei. And it says that the Pope raised to a dogma of faith a doctrine which had a long tradition. Este notat că biserica a ridicat ca dogmă de credință o realitate care are o tradiție veche. It took about apparently over 1,000 years for this dogma to be raised. A trebuit aparent aproape 1000 de ani până când această dogmă să fie proclamată. It begins to the glory of the Holy and Undivided Trinity. Începe cu slava și indivizibila Preasfântă Treime. Now that's an important line for us because we were created for the glory of God. Acesta este un punct important pentru noi, pentru că noi am fost creați pentru slava lui Dumnezeu. And the prime motive for us living in the divine will must be to give God an infinite return of glory. Și motivul principal pentru care am fost creați este să-i dăm lui Dumnezeu un răspuns infinit de iubire. To the honor and renown of the Virgin Mother of God. O onoare așa cum a avut-o Sfânta Mama lui Dumnezeu. The exaltation of the Catholic faith. Credința catolică, I don't know this word exaltation. To exalt something, to raise it up. Exaltația. Da, să zicem că așa e. Exaltația. Așa e și în română. Exaltation e în engleză, dar nu contează, să zicem că e așa. Yes. Doesn't matter. So,
exhortația Bisericii Catolice. No, it's good. I just wanted to make sure Irina was awake. For the increase of the Christian religion Pentru creșterea religiei creștine, by the authority of our Lord Jesus Christ, prin autoritatea Domnului nostru Isus Hristos, by the blessed apostles Peter and Paul, prin apostolii binecuvântați Petru și Pavel and our own authority, și prin autoritatea noastră proprie, we declare, pronounce, and define declarăm, pronunțăm și definim the doctrine which holds that the most blessed Virgin Mary was from the first moment of her conception doctrina care spune că binecuvântata Fecioară Maria, din primul moment al zămislirii ei, by a singular grace and privilege of Almighty God, printr-un har singular și privilegiu al lui Dumnezeu Atotputernicul and in view of the merits of Christ Jesus, și prin meritele lui Isus Hristos, the Saviour of the human race, salvatorul omenirii, preserved immune from all stain of original sin, a păstrat-o nepătată de păcatul original, is revealed by God and therefore firmly and constantly to be believed by all the faithful. este revelat de Dumnezeu și prin urmare este urmat de credincioși. Dogmas of the faith and church teaching is not figured out by our own intellect. Biserica ne învață că dogmele de credință nu sunt emise de intelectul nostru. These things are revealed to us by God. Aceste lucruri ne sunt revelate de Dumnezeu. So when people challenge us about aspects of our Christian teaching, Când persoanele ne provoacă cu privire la aspectele credinței noastre, for example, the gift of living in the divine will, de exemplu darul de a trăi în voința divină, we must always remember what we're talking about is a revealed truth. trebuie să ne reamintim și să vorbim că este vorba despre un adevăr revelat. It is not ordinary science. Nu este știință obișnuită. It is God's own science. Este știința proprie a lui Dumnezeu. Now, when we look at the dogma of the Immaculate Conception, Dacă ne uităm la dogma neprihănitei zămisliri, it is Mary was conceived without sin for the glory of the Trinity. este Maria care a fost concepută fără păcatul originar pentru gloria Preasfintei Treimi. We can look at Our Lady and think the primary reason is for her to be mother of Jesus. Noi ne putem uita la Mama Maria și am gândit că primul ei scop a fost ca să fie mama lui Isus Hristos. But no, the prime reason for the Immaculate Conception is the glory of God. Dar nu, primul motiv al neprihănitei zămisliri a fost pentru gloria lui Dumnezeu. And that is the prime purpose for God giving you the gift of living in the divine will. Și acesta este și primul scop pe care îl aveți atunci când Dumnezeu vă dă darul de a trăi în voința divină. But to make every act for the glory of God requires an intense purification. Dar să faceți fiecare act în parte cu scopul de a-i aduce glorie lui Dumnezeu necesită o intensă purificare. And it also requires the soul to be focused on God's glory. Și cere și ca sufletul să fie concentrat, focusat pe gloria lui Dumnezeu. Not on our own glory.
nu pe gloria noastră personală. Okay. Any final questions before I do a final prayer? Există întrebări finale înainte de a face rugăciunea finală? Great. Thank you. You're a wonderful audience. Right, let's pray. Derek, nu există întrebări. It's pentru too că late, ce ai Irina. spus- It's too late. Nu întrebare. Dar ce ai spus e așa de frumos încât trebuie să ne rugăm mai mult decât să punem întrebări. Că am înțeles ce ai zis, dar problema e să ajungem să facem. Aici e. De asta nu avem întrebări. Încă. Suntem încă mici. Her conclusion is her conclusion after this meeting is we have to pray more and to do more and not to raise questions. Oh. So this is the problem we have to do, and this is our challenge. Amen. No more complaining and no more questioning God. Deci să nu ne mai plângem și să nu îi mai punem întrebări lui Dumnezeu. Complete abandonment to the divine will and perfect resignation to what God requires of you. Abandon complet în voința lui Dumnezeu și resemnare totală la ceea ce Dumnezeu dispune în viețile noastre. If you can do this without complaining, your lives will be radically transformed. Dacă puteți să faceți acest lucru fără să vă plângeți, fără să cârtiți, viața voastră va fi radical transformată. You will become much happier and much more peaceful. Veți deveni mult mai fericiți și mult mai în pace. Complaining and grumbling and arguing with God just disrupts the interior life. A te plânge, a cârti, a ridica glasul împotriva lui Dumnezeu nu face altceva decât să distrugă viața interioară. It's a waste of time. Este pierdere de timp. Being completely resigned to God's will, being abandoned to it, fusing every act in the divine will brings immense joy to the soul. Să fim resemnați total voinței divine, să ne abandonăm voinței divine și să fuzionăm, să contopim fiecare act în parte în voința divină, aduce o bucurie imensă în suflet. You're all going to be tested. Toți veți fi testați. There's no way around it. Nu există îndoială. So just abandon yourself and you'll make it. Deci, pur și simplu, abandonați-vă și cu asta și astfel veți trece testul. Jesus, you want to pray, so I'm going to pray with you. Iisuse, tu vrei să te rogi, iar noi ne vom ruga cu tine. Jesus, we pray for the grace to pass the tests. Iisuse, ne rugăm pentru harul de a trece testele. We desire to be holy and blameless before you in love. Noi dorim să fim sfinți și fără pată înaintea ta în iubire. We desire to possess the gift of living in the divine will. Noi dorim să posedăm, să primim darul de a trăi în împărăția voinței divine. We desire to attain to the holiness that you desire for us. Noi dorim să ajungem la sfințenia pe care tu o dorești pentru noi. So we abandon ourselves to your divine will. Deci ne abandonăm voinței tale divine. We pray for the grace to give thanks in every circumstance. Ne rugăm și pentru harul de a aduce mulțumire în orice circunstanță a vieții. And we pray for the grace to be annoyingly joyful to everybody around us. Și ne mai rugăm pentru harul de a fi enervant, de bucuroși, pentru oricine din cei din jurul nostru. We pray for the grace to be peaceful when everyone else around us is angry or in conflict. Și ne mai rugăm și pentru harul ca să fim în permanență în pace când toți cei din jurul nostru sunt în conflict sau furioși. Lord Jesus, we fuse ourselves into the Immaculate Heart of Mary.
Iisuse, ne contopim în inima neprihănită a Mariei and we take shelter in her heart. și ne facem adăpost în inima ei. Keep us always in the Immaculate Heart of Mary, Ține-ne mereu în inima neprihănită a Mariei, because that is our safe refuge. pentru că acesta este refugiul nostru sigur. In the name of the Father, and the Son, and the În Holy numele Spirit. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amen. Thank you, everybody, for joining me. Thank you, Derek. God bless Thank you. you.